Salutare și bine v-am regăsit. Astăzi o să mergem la hotel. Bloc acolo. Nu m-aș jucat de mult, I am sorry, dar o să ne jucăm de acum acolo mult. Ziua asta, da. Lasă să vizităm hotel, cum putem și noi. Cu pușcă. Cu pușcă. Nu, din greșeală am făcut asta. I am sorry. Nu iertați-mă. Fraților, că sunt desperii mei, să vă iertați. Deci, dacă vrei să te plimbi pe aici, te plimbi de nebun, că nu... Aici vezi mașini abandonate. Pe aici o să urcăm după aia, dar stai să ne plimbăm pe aici. Pe aici cobori. Aici sunt uși închise. Aici o mașină, nu știu ce mașină mai e și aia, ciudățenia aia urâtă. Nu zice Marica că sunt călcătoare mașinile alea. Și cam atât. Stop, bă, să mor eu, să moară Franța și eu, că eu nu credeam că pe aici pot să mergi, dar pe Block Stores totul e tare. What the heck? Băi, să mor eu, ce tare. Nu va fi atât de lung videoclipul ăsta, deoarece e foarte scurt. N-ai și vizita la hotel. Aici scrie bloc motel sau hotel, mai bine zis. Motorica de la motor. Să nu mai fie Ica. Aici e o mașină urâtă. Căcălica, cum zice Marica. Aici e tot o mașină. Aici ce mai amuzant de mașină în care Marica făcea ca toate visele. Aici mașina abandonată care sunt prostii. Asta rulotă nu e chiar o prostie. Driver's theme. Aici, nimic nu e prezentat atât de mult. Și cam atât pentru azi. Dacă v-a plăcut videoclipul, nu uitați să dați un like. Dacă în comentarii ziceți că n-a fost un videoclip bun, atunci o să vă transmit că nu se poate deschide ușile, că dacă se deschideau era altă soluție. Și bye bye.